Good morning, everyone. Welcome at English online lesson. Today, the 24th of March 2020. So, our topic for today is present perfect. Last lesson we spoke about present perfect, but I didn't name the tense. Deci lecția trecută am vorbit despre prezentul perfect, dar nu am numit timpul acesta. Deci astăzi noi vă spunem cum se numește acest timp și când îl folosim. So the present perfect expresses an action that stopped recently, but has an influence on the present. Ce este prezentul perfect? El exprimă o acțiune care s-a finisat, s-a oprit recent, dar are o influență în prezent. So, haideți să citim câteva exemple din exercițiul number 1. I have just opened the window. I am doing my morning exercises now. El ce a făcut numai ce? A deschis fereastra. Dar acum ce face now? El face exercițiile de dimineață. Deci, acțiunea s-a finisat recent, cu câteva minute în urmă, just, el numai ce, el a deschis fereastra. So, mergem mai departe. My brother has already done his morning exercises. He's brushing his teeth now. Fratele ce a făcut deja? El a făcut exercițiile de dimineață, dar acum ce face? Își speriază dinții. So, this is present perfect. Se folosește atunci când vorbim de niște acțiuni care s-au finisat recent. Ok. How do we form present perfect? Cum formăm noi prezentul perfect? Da, eu știu că v-ați dat seama. Folosim haves, has plus verbul cu terminația ed sau verbul din colonița a treia. Lista de verbe neregulate o găsim la pagina. La ce pagină? De la voi din carte imediat. O găsim. Iată, am găsit-o. So, 108. 108. Deci, haideți să ne uităm după formulă. Avem positive sentence. I have opened the window. Eu am deschis fereastra. Deci aici folosim un verb regulat care adăugăm terminația ed. Aici, la propoziție interrogativă, have you had breakfast? Ai luat micul dejun? Had. Vedeți? Hai să-l căutăm în listă. Lucrăm cu verbul have. Have, had, had. Deci noi ne uităm în colonița a treia, la past participle. Este? Aici noi. Have, had, had. Okay. And now, let's do exercise number 3. Respond the following requests. Use just or already. Ok, trebuie să folosim în acest exercițiu just, care se traduce numai ce, sau already, care se traduce deja. Și avem un exemplu. Air the room. Aerisi camera. I have just aired the room. Eu am aerisit camera numai ce. Sau puteți să folosiți I have already aired the room. Eu deja am aerisit camera. So, nu contează care cuvânt îl folosiți în propoziție. Ok? So, fim atenți. Dust the books. Arrange the books into the bookcase. Right, aici aveți un verb neregulat care îl găsiți în colonița a treia. Translate the article, clean your shoes. Este regulat. Deci, trebuie să-l căutați doar pe verbul right din colonița a treia. Good luck!